Doamnelor și domnilor, următorii interpreți care vor evolua pe scenă sunt următorii. Originară din Bucovina este Andreea Haisan și originar din Oradea, Lucian Zopota. Am să invit alături de mine pentru că performanțele lor artistice deja sunt extraordinare. Andreea este studentă la Universitatea București, Facultatea de Litere, specialitate etnologie. Etnologie și folclor? Exact, etnologie și folclor. Bravo! A obținut dintre premiile câștigate până acum, numai în 2011, următoarele premii. Marele premiu la Festivalul de la Mamaia, Marele premiu la Festivalul Valeria Peter Predescu din Bistrița și Marele premiu la Festivalul Ion Albeșteanu din Slobozia. Am înțeles că bunica ta este cea care ți-a insuflat sau ți-a transmis dragostea pentru cântec. În primul rând vreau să știu dacă te urmărește, dacă este... Da, bunica este acasă, cu siguranță. Cum o cheamă? Maria. Să rămână? Să rămână bunică. Așa. Ea cântă? A cântat și ea? A cântat, a cochetat cu muzica, dar la nivel local, ca să spun așa. Adică bun. Este o vatră, pot să zic, conservatoare de muzică populară și de folclor. Minunat. Înseamnă că de la ea ai cules foarte multe dintre cântecele pe da, care le știi. Exact. Bunica este cea care m-a învățat să cânt și cea care îmi îmbogățește oarecum repertoriu. Cine mai cântă în familie? Mama. Mama, bineînțeles. Bunica e mama mamei, da? Nu este. Bunica este mama tatălui, dar mama moștenit și ea. Deci o familie de muzicieni, e clar. Se cântă și la instrumente în familie? Nu, eu am cântat la instrument, dar... La ce? Fagot. Ups! Foarte interesant. Există școală de muzică? Eu am terminat liceul de muzică în Ploiești, unde am studiat fagot și pian secundar, ulterior canto popular. Greu instrument fagotul. Da, mai ales frumos. Pentru o fată. Da, da, cred. Bun, permitem să schimb două vorbe și cu Lucian, să nu te super ca din aur, ți-am admirat. M-ați botezat. Trebuie să-mi dați un miel. Ciprian. Mi-a spus de trei ori, primele două dăți v-am lăsat, dar acum a treia oară îmi dați mielul. Deci, Ciprian, să rămână. Te rog să mă scuzi că am cochetat cu copăcelul de pe pălăria ta. Am văzut multe costume populare în ultimii 4 ani, dar un copăcel pe pălărie nu. Are o însemnătate anume? Da, bineînțeles. Da? Aceasta să știți că este o pană de gâscă ornamentată și se numește părușană. În zona din care vin eu, o poartă tinerii care se duc la cătănie. Dar tu de-abia ai venit la București să cânti. Da, o poartă... Sper că emisiunea noastră nu e un fel de cătănie. Sper și eu. O poartă până în momentul în care se duc în armată. Deci de la recrutare până în momentul în care se duc în armată. Simbolizează faptul că sunt feciori. E în regulă. Doamnelor și domnilor, am să vă spun și despre Ciprian. Câteva cuvinte. Reprezintă Valea Crișului Alb și locuiește de obicei în Oradea. Asta e bine? Ați spus foarte bine, de obicei. Am încercat să traduc din engleză. Așa. Este profesor de limba și literatura română, laureat în cadrul Festivalului Mamaia Folclor 2011, dar și în cadrul altor festivaluri, de exemplu Maria Jidvei, Maria Lătărețu, Moștenitorii Tezaur Folcloric, un premiu foarte drag mie. La Jidvei există un festival? Bineînțeles, există unul dintre cele mai mari festivaluri din țară, Strugurele de Aur. Bun, am uitat să vă întreb dacă în zona voastră există tradiții speciale de dragobete. În general, lumea în Bucovina este foarte iubăreață, deci se iubesc foarte mult și de dragobete și în restul zilelor. Și la voi? Să știți că și la noi se știe despre această sărbătoare. Acum ce-i drept, obiceiul s-a cam pierdut. Nu știu în vechime cum era. Eu însă am făcut și eu literele, ca și Andreea, și am învățat la folclor. Aveam o astfel de materie care se numea folclor. Am învățat că dragobetele nu era doar zeul dragostei, și era și cel care vestea primăvara, aducea primăvara, natura lua viață. De aceea dragobetelui se mai spune și cap de primăvară. Frumos! De aceea și noi încercăm aici să împingem primăvara cu curaj să vină și pe meleagurile noastre. Doamnelor și domnilor, Andreea Haisan și Ciprian Zopota. Ui,
și iarba de dere de leterlita și bataiții se cade de dere de leterlita. Pate, pate și iarba de dere de leterlita și bataiții se cade de dere de leterlita. Nu mă prins, nu mă sărut, de dere de leterlita. Mă la mine te uiți, de dere de leterlita. Nu mă prins, nu mă sărut, de dere de leterlita. Mă la mine te uiți, de dere de leterlita. Băi, mai bătiță și cu tine, ori nu vrei, ori țărușenii, ori vrei să mă chinuiești, ori tu nu știi să iubești. Bădișor, bădiță mi-o dire, dirli, dirli, da, tu, fără bătiță rău, dire, dirli, dirli, da, cam umblat în iași în vale, dire, dirli, dirli, da, nu, mi-ai dat o sărutare, dire, dirli, dirli, da, ai purtat pădura toată, dire, dirli, dirli, da, nu mai sărutat odată, dire, dirli, dirli, da. Mai sărută totodată, dere, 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 dere. Băi, mai bătiță, mai costică, prindim și mă sărută, că din nu mi sărută, al fi și rângă-i ca ta, mai costică și-am aflat, dere, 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 mai eu m-am îndrăzat, dere, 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 dere. O să ai bani și să și dere, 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 dere. Și una nu m-a întrebat și dere, dere, dere. Nici n-a cântat, dirli, dere, dirli, da. Nici n-a dus și sărutat, dirli, dere, dirli, da. Nici n-a joc, nici n-a cântat, dirli, dere, dirli, da. Nici n-a dus și sărutat, dirli, dere, dirli, da. Băi, badi palarino, nu ține calea la toc. Eu badi nici n-aș vrea și la frică n-aș ține. Dar știu că pare badi rămân, de că nu-i alta cum sunt eu. Băi, dacă a tine, badi, hai.